Salutare, dragi prieteni, și iată-ne din nou pe canalul meu de YouTube, Dan Praf. După cum puteți vedea, mă aflu în boxa lui Jardel. Subiectul acestui videoclip este că întâmpinăm o problemă aici unde a fost castrat, în această zonă, și aș vrea o părere și de la voi. Stând în fund, la începutul videoclipului l-ați văzut stând în fund. Părerea mea este că, frecându-se de beton mereu, ori s-a zgâriat în ceva, dar eu am verificat și nu am găsit nimic care să îi provoace, să zicem, o rană. Dar în zona asta aici a făcut coajă, a făcut ca o bubă, ca o infecție, să zic așa. După cum puteți vedea, eu am dat cu un spray, am fost la medicul veterinar, Neospray CAF se numește. Nu este produs în România. Este pentru bovine, suine, în special pentru copitele de la cai, în momentul în care grabă sunt probleme. Cei care ați mai urmărit videoclipurile mele și cunoașteți canalul meu de YouTube, cu un astfel de spray, nu cu din acesta, medicul veterinar a spus că este mai bun acesta, dar asemănător cu acesta, i-am dat lui Gimbirica când i-au crăpat unghiile. Așadar, acest spray conține oxitetraciclină, este un fel de, cum să-i spun, antibiotic. Mod de folosire, se agită puțin, se curăță bine partea unde sunt probleme. În momentul de față eu l-am tot curățat pe Jardel. Mai sunt câteva bucăți din această minunăție care nu s-au tratat. Cu acest spray se dă de la o distanță de 12 cm, 12-15, cam așa scrie pe el. Odată la 12 ore. Îl menționez, pe prospectul lui scrie că partea pe care o tratăm trebuie să fie curată, să zic așa. Acest spray, din cunoștințele mele, are rolul de a trata infecțiile și de a închide rana. Aici avem o coază, posibil îl doare puțin, dar nu am ce să-i fac.
În momentul aplicării ustură puțin. Dar îi va trece. Băiatul lui tata, mă. Cei care cunoașteți acest canal și videoclipurile mele, știți foarte bine că l-am deținut pe Gimbirică, care mi era undeva pe aici. Acesta îl urmează cu siguranță. Sper să nu întâmpin probleme legate de durerea picioarelor din cauza greutății. Eu în fiecare zi aproape îi dau drumul și în boxa cealaltă. Urmează să îi fac un pod de lemn. În minutele ce urmează o să vedeți că o să-i dau drumul și în cealaltă boxă. Băiatul ăsta, tata. Maxim o lună de zile, eu cred că nu va mai intra prin acest gard, să zic așa. Este foarte, foarte robust. Băiatul lui tata, mă, bă, băiatul lui tata, mă. Băiatul lui tata. Pentru cei care nu cunosc, porcul este născut pe data de 10 martie 2020. Provine dintr-o încrucișare dintre Duroc și Pic. Ca și greutate a avut 258 de kg. La ultima cântărire, adică pe 15 februarie 2021, iar pe data de 10 martie maxim până pe 15 martie, deci pe 10 martie 2021, face un an de zile, dar maxim până pe data de 15 martie îl voi cântări din nou și vom afla din nou greutatea lui. Așadar, cei care întâmpinați probleme din astea legate de unghiile scroafelor, mai roade. Unde stau mai ales pe beton, la unghiile cailor, la astfel de julituri, tăieturi, puteți folosi cu cea mai mare încredere acest spray. Pe el scrie, nu este un produs românesc, probabil rusesc ceva. Neo spray CAF. Hai la logo. Lăsați acolo în secțiunea comentarii și părerea voastră dacă Băiatul tata. În încheiere, dragii mei, nu uitați să vă abonați, să dați un like, să distribuiți
În curând câteva videoclipuri foarte interesante. Toate cele bune, numai bine și tot respectul din partea mea. Doamne ajută!